atașament natural, îngropați în pământ sau puneți un container în colțul grădinii și puneți acolo grămadă. Și reputrezesc, cum spunem noi în popor, știți? Aici este mai multe informații. Mulțumim mult! Știm, Plăcere la fond! Da, noi ne bucurăm cu Nu, mama, nu. Dar, Doamne, și sănătoși să ajungeți la măcă. Nu-i rău dacă îi țintrezi. Sunt bună și mulțumim de vorbă. Hârtie, când fac foc în soba, ars acolo. Restul mâncare dau la câini. Dar eu plătesc 150 de lei, dar cineva care are porci, are animale, tot aduce la mine după acasă. Vă dați seama că miros, mai ales vara, care aduceau restul la canalizare, acum slavă Domnului, s-o interzis, dar vara nu aveți idee și da. Acolo nici nu avem teren de joc, dar copilul unde se duce joace, acolo unde e gunoi acela, tot noi... Cea mai simplă este îngroparea în pământ, dar se poate face un container acolo în colțul grădinii, să le punem grămadă. Da. Vă lăudăm chiar că sunteți tineri activi și energici pentru și mult succes și mare înainte. Suntem în total de acord și o să vorbim cu vecinii și cu care... Da, vă mai dăm Asta chiar vă rugăm. Da. O să-i explicăm că nu este bine chiar pentru mediu, chiar pentru sănătatea omului. Aerul se poluează. Eu am pământ aparte. La noi, cum spune că noi punem frunzele toate, le rămâne așa, arăm și tot de pe an pe an îi facem. Sau le săpați și... Da, le săpăm și da. Asta e foarte bine. Partea cealaltă este niște informații despre cum noi am putea composta frunzi. Face dumneavoastră, doamna, cu ele. Din pământul meu. Le ducem undeva. Unde le duci ți-a? Nu, până să spun eu în camerei.